Fără aceste operațiuni militare speciale, Vlad Țepeș ar fi rămas doar o notă de subsol în istoria românilor. Vă puteți închipui așa ceva? Și tot acestea l-au pus rău cu adversari influenți și bine conectați, care au ajutat decisiv la crearea mitului Dracula. Incursiunile lui Vlad Țepeș în Transilvania reprezintă cheia înțelegerii celei de-a doua sa domnii între 1456 și 1462 și reprezintă o spectaculoasă realizare militară. În 4 ani de lupte violente, voivodul a reușit să-și pună cu botul pe labe, ori chiar să elimine fizic, pe toți dușmanii săi care îl asaltau din toate părțile. Vă salut! Numele meu este Adrian Gheorghe și alături de Albert Weber, autorul acestui episod, fac parte din echipa internațională de cercetare Corpus Draculianum. Acest proiect își propune descoperirea, editarea și traducerea tuturor izvorări de orice gen și proveniență de la și despre Vlad Țepeș, Drăculea. Dacă apreciați munca noastră și doriți să fim mai vizibili pe YouTube și pe internet, ajutați canalul să crească, abonându-vă și dând un like. Astfel, semnalizați algoritmului ce trebuie să facă. Ajutați-ne să ajungem la 20.000 de abonați până la vară. Din păcate, prea mulți se uită la numărul de abonați și mai puțin în gura noastră. Vă mulțumim! Ce vă povestim acum este foarte important nu doar pentru a-l înțelege pe Țepeș, ci și evul mediu în sine. Punctul 1. Incursiunile și felurite alte încăierări au fost un lucru cât se poate de obișnuit în evul mediu, deși nu la ordinea zilei, așa cum am crede citind cronicile. Noi tindem să uităm că nobilii erau de fapt elite militare. Războiul făcea parte din identitatea lor, iar violența servea ca un mijloc de a stabili ierarhii și ca urmare accesul la resursele din societatea medievală. Incapacitatea de a exercita violență era văzută ca slăbiciune. De aceea, incursiuni limitate în teritoriul concurentului era o metodă de a proiecta putere. Faptul că un domnitor sau un boier era capabil să poarte un conflict armat însemna că avea numeroși vasari care îl susțineau cu propriile lor resurse. Cine nu avea o astfel de susținere, nu putea să lupte. Societatea medievală se baza pe relații personale, nu instituționale ca în mare parte în perioada modernă. Conflictul armat a fost mereu un test pentru partida cealaltă. Dacă adversarul se afla într-o criză, aceasta devenea foarte vizibilă, fiindcă el nu se putea apăra. Această incapacitate devenită vizibilă putea conduce la serioase probleme. Lipsa de respect slăbea autoritatea politică, conducând la neascultare, răscoale și dacă ghinionul se ținea ca scaiul de oaie, la mazilire sau pierderea tronului, a capului, o doar a nasului dacă aveai noroc. Hârst? Ce hârst? Hârst le taie nasurile. Incidente similare mai observăm și în zilele noastre, la granițe, pe mare sau, cel mai frecvent, în aer, când avioane de luptă se apropie sau chiar violează deliberat spațiul aerian al unei țări pentru a-i testa capacitățile de reacție sau pur și simplu pentru a-și arăta mușchii. Punctul 2. Armatele medievale au fost mult mai mici comparativ cu alte epoci. Nivelul de instituționalizare avea limite serioase de mobilizare a resurselor umane și materiale. Dacă chiar reușea să mobilizeze tot ce avea, Vlad Țepeș spunea de maxim 7.000 sau, dacă vrem neapărat să exagerăm cu optimismul, de 10.000 de oșteni, cât de cât calificați. Însă, pentru incursiuni, folosea doar câteva, puține, sute. Poate că aceste cifre vă par exagerate mici, însă erau suficiente și se mai întâlnesc și la case mai mari în Europa, nu doar la Țepeș.
cum adversarii lui oricum nu puteau mobiliza mult mai mulți oșteni având în vedere resursele lor demografice, nu avea niciun rost să plece cu tunurile cele mari la vânat de vrăbii. În fond, războiul costă bani, mulți bani. Un număr mic de oșteni prezenta chiar avantaje în contextul incursiunilor în Transilvania. Trupe numeroase sunt mai ușor de reperat de spioni. Cu cât o trupă este mai mică și mai omogenă, cu atât se mișcă, ori manevrează mai repede și profită mai mult de elementul surprize. Iar dacă e călare, cu atât mai bine. Reducând astfel riscurile, voievodul putea reduce nu numai costurile umane, cât și pe cele financiare. Cu cât durea mai puțin o incursiune, cu atât mai ieftină. Și încă ceva esențial. Un număr mic de oșteni dădea libertate mai mare voievodului de selectare a celor mai capabili și a celor mai experimentați candidați. Asta cu atât mai mult cu cât operațiunile Blitz necesită nivelul cel mai înalt de profesionalism, nu însă și de echipament. Punctul 3. Oștenii folosiți de Țepeș pentru incursiuni erau călăreți ușori, fără armuri în plăci și autarhi în ceea ce privește aprovizionarea, fiindcă nu se puteau crea trenuri complexe de aprovizionare ca într-o campanie clasică. Trenurile de aprovizionare sunt sensibile la spionaj și reduc esențial viteza operațiunilor. Și oricum, nu era nevoie de prea multă aprovizionare, fiindcă incursiunile durau doar 2-3 zile și în caz de mare nevoie, se serveau cu generozitate de la destinatar. Punctul 4. Trecerea armatelor peste munți se făcea prin doar două pasuri. Pe la turnul roșu, plecând de la Râmnic și ieșind în zona Sibiului, și prin pasul Bran, plecând de la Câmpul Lung și Rucăr și ieșind în Țara Bârsei. Deși nu putem reconstitui traseul exact al tuturor incursiunilor, este probabil că trupele valahe treceau rapid munții noaptea și atacau în zori de zi, întorcându-se noaptea următoare și evitând astfel iscoadele dușmanilor. În cazul țintelor multiple, trupele intrau printr-un pas și ieșeau prin altul. Rapiditatea garanta că mobilizarea deficitară, ori deloc a adversarului, atât la înaintare cât mai ales la retragere, când se puteau bloca drumurile și crea ambuscade. Cu atât mai ușor dacă ne gândim la cât de înguste erau pasurile traversate de trupele valahe. Un alt aspect, cu totul ignorat de istorici, este faptul că vămile erau de obicei sub controlul oamenilor regelui și puteau fi blocate de aceștia. Țepeș trebuia așadar să obțină prin negociere în prealabil permisul de a folosi aceste pasuri, mai ales când trecea cu sute de cai și multă pradă din Transilvania. Și aici ajungem la punctul 5. Nu vă imaginați domniile medievale ca state moderne, omogene și uniforme. Acesta este unul dintre cele mai grave anacronisme întâlnite peste tot prin filme, pe internet, dar și prin cărțile de istorie. Moldova lui Ștefan cel Mare, Valahia lui Vlad Țepeș, Ungaria lui Matia Corvin nu erau state cu granițe fixe și fizice și controlate centralizat. Domniile medievale au fost caracterizate de o mare fragmentare politică, regiuni întregi fiind parțial sau local controlate de actori politici de diverse calibre. Aceștia nu erau mereu dispuși să accepte pretențiile monarhului. Din acest punct de vedere, nu avem voie să spunem că Valahia lui Vlad Țepeș ar fi atacat Transilvania. Cele două nu erau blocuri monolitice, ci erau compuse din diferite mici domnii legate între ele prin așa numitele rețele de putere. Despre aceasta într-un episod special. Iată în mare atomii, să zicem așa, ai Transilvaniei. Domeniile nobililor unguri, printre care și familia Huniazilor, cărora le aparținea o bună parte din Transilvanie. Țara secuilor, cu propriul comite și care aveau obligații diferite de alte comunități. Scaunele sașilor, țara Făgărașului, locuită de români. Diferite orașe cu largi autonomii și unele locuri controlate de nobili vasali,
ori nu, ai regele. Din această diversitate de actori politici, unii erau dușmani cu Țepeș, alții erau aliați, iar alții preferau pragmatica muzică a zonăitului banilor rezultați din afaceri cu valahul de peste munți. Pe cine a atacat Țepeș, de fapt? El a avut un conflict cu sașii din Sibiu și Brașov, dar nu și cu alte comunități săsești, precum cea din Sighișoara, spre exemplu. Și aici nu trebuie să ne închipuim că era la cuțite cu absolut toți sașii din Sibiu și Brașov. S-a mai războit și cu boierii români din Țara Făgărașului și din Amnaș, ambele tradițional feude ale domnului Valah, care acestea însă refuzau să îi se supună și deci să-i plătească taxele cuvenite. În fine, s-a războit și cu pretendenți la tron, precum Dan, pretendentul, și Pribeș Valah, precum Mihai Logofătu, care amândoi aveau să piară într-un final de sabia lui Vlad Țepeș. Să păstrăm în cap aceste două detalii esențiale. Țepeș dispunea doar de puțini oșteni pentru incursiuni, iar cu mulți actori din Transilvania nu avea niciun conflict. Prin urmare, Țepeș a atacat în Transilvania foarte țintit doar pe marii săi oponenți și domeniile acestora, adică satele și moșiile care le generau venituri acestora. Ce povestește propaganda că Țepeș ar fi ars ca un dement regiuni întregi nu este decât un artificiu retoric pentru a-i murdări imaginea. El nici nu dispunea nici de resursele, nici de timpul să facă, să dea foc la toate satele de la Sibiu până la Brașov și nici nu intenționa să facă pagubă generală, riscând astfel să-și facă aiurea noi dușmani dintre cei cu care nu întreținuse până atunci relații încordate. Între anii 1456 și 1460, deci în primii 4 ani din a doua sa domnie, Vlad Țepeș a efectuat numai puțin de 7 incursiuni în sudul Transilvaniei. Prima incursiune a avut loc în toamna anului 1456 în regiunea Brașovului. Precum am mai discutat aici, sașii din Brașov încercau să-l țină în șah pe Țepeș, șantajându-l cu diferiți pretendenți la tron și dușmani pe care îi adăposteau în schimbul asigurării de privilegii și de alte condiții comerciale cât mai avantajoase în Valahia. Înțelegându-se cu otomanii, care erau slăbiți după pierderea bătăliei de la Belgrad în fața lui Iancu de Hunedoara, Țepeș realizase că aceștia aveau interese comune cu el. Ca urmare, el a putut să anuleze înjosistoarea înțelegere semnată sub presiune cu sașii pe 6 septembrie 1456, realizând asul pe care Vlad tocmai și-l vâra în mânecă. Brașovenii au reacționat aducându-l la ei pe pretendentul Dan, în jurul căruia urmau să se adune pribegii dușmani cu Țepeș. Acesta a reacționat prin distrugerea mai multor sate brașovene. Putem presupune că satele aparțineau celor mai vocali membri ai Consiliului Orașului Brașov, adică a pârgarilor care îi purtau sâmbetele. Afectându-le veniturile, Țepeș încerca să-i sensibilizeze, să schimbe atitudinea față de el. Nu s-au păstrat detalii concrete despre această incursiune, însă se pare că a fost mult mai puțină destructivă decât cele care aveau să-i urmeze. A doua incursiune a avut loc în primăvara anului 1457, în regiunea Sibiului. Sibienii sprijineau pe un pretendent numit Zeflemitor de Țepeș, preot al valahilor care se numește Fiul de Voievod. Acesta poate fi identificat cu fratele său vitreg, Vlad Călugărul. Sibienii îl susțineau ca să pună mâna pe Amnaș, feuda care teoretic îi aparținea lui Țepeș. Voievodul anunța printr-o scrisoare adresată pârgarilor brașoveni că va lua măsuri punitive. Prin faptul că în această scrisoare arată cu degetul exact spre anumiți pârgari, Vlad nu face altceva decât să bată șaua ca să înțeleagă iapa sasului. Le promitea astfel că le va vizita moșiile și satele de pe frar nocturn și însoțit de mai mulți băieți fioroși, acestea fiind situate în afara fortificațiilor orașului.
Dar de ce riscau sași și sibieni un conflict cu Țepeș, mai ales după ce văzuseră la vecinii brașoveni de ce era în stare noul voievod? Conflictul politic ne explică socoteala ce și-o făcuseră pârgarii sibieni, Mihai sau Mihali, ca să nu se supere prietenii maghiari, Szilágyi, devenise conducătorul partidei huniazilor. Se știa că Țepeș era aliat cu huniazii, pe când sașii erau de partea regelui Ungariei, Ladislau Postumul, care era dușmanul de moarte al huniazilor. Feuda Amnașului, situată direct lângă Sibiu, reprezenta un risc de securitate pentru sibieni, fiindcă era practic o bază militară a unui aliat al huniazilor. Fiindcă nu aveau încredere în Dan, omul brașovenilor, sibienii și-au ales propriul pretendent. Pe acesta, desigur, îl foloseau pentru a-și asigura ei avantaje economice extra atunci când acesta ar fi ajuns pe tronul Valahii. Țepeș a atacat în coordonare cu Szilágyi, care opera mai la nord, la Cluj și Bistrița. Voievodul trebuia să țină în șah, în sud, pe sași. Sursele propagandistice afirmă că Vlad ar fi trecut munții distrugând numeroase sate săsești din regiunea Sibiului, pârjolind făuda Amnașului și ucigând cică 30.000 de oameni. Exagerări! Pe lângă etnici germani sibieni, Vlad a ucis inevitabil în Amnașul, locuit practic exclusiv de români, și mulți țărani români. De ce? Fiindcă ideea națională nu se născuse încă. Și mai rău decât atât, acești țărani produceau venituri pentru dușmanii lui. Vlad nu avea, deci, direct treabă cu respectivii țărani, ci cu seniorul lor, care trebuia slăbit economic, luându-se astfel cheful de a mai conspira împotrivei. Deci lipsa patriotismului pe vremea când patriotismul, în sensul modern, nu exista, nu joacă absolut niciun rol. Faptul că nu mai auzim mai târziu nimic despre acest preot dovedește că operațiunea a avut un oarecare succes, însă Țepeș se pare că nu a reușit să-i prinde pe boierii trădători. A treia incursiune a avut loc probabil la scurt timp mai apoi. Țepeș a atacat iarăși satele brașovenilor părtași la în partida regală și deci dușmani comuni ai lui și ai huniazilor. Brașovenii au căutat încheierea unei păci pe 1 decembrie 1457. În schimbul garantării securității, aceștia erau forțați să-l expulzeze pe pretendentul Dan, care trebuia să-și caute norocul în altă parte, dar și să evite pe agenții lui Țepeș aflați în căutarea sa. Acești agenți au dat lovitura în cazul lui Mihail Logofătul, căruia au aplicat tratamentul lui Putin. I like it when people get poisoned. I like it when their faces turn blue. A urmat un an de pace între brașoveni și Țepeș, însă tensiunile dintre voievod și sibieni au continuat, ceea ce a condus la a patra incursiune. Se pare că sibienii nu erau încă dispuși să încheie pace și să-i plătească despăgubiri, așa cum probabil o făcuseră brașovenii. Țepeș le-a atacat deci din nou satele în februarie 1458, păgubindu-le economia. Matia Corvin, care între timp devenise rege, oficial lua atitudine verbală împotriva acestor violențe. Însă în spatele ușilor, el și Mihali Szilágyi sigur își râdeau un pumn că voievodul Valah le slăbea adversarii comuni. Cum aceștia nu au făcut nimic ca să îi blocheze pasurile, Vlad știa că putea conta pe sprijinul tacit al noului rege al Ungariei. Nu știm de ce, dar în ianuarie 1459 are început conflictul dintre brașoveni și Vlad Țepeș, voievodul însuși sau un comandant al său, făcând o a cincea incursiune. Putem doar specula dacă brașovenii îi ajutaseră pe boierii făgărășeni, ostili lui Vlad Țepeș. A urmat, se pare, un nou armistițiu, însă doar până în martie, când Țepeș a prins și a tras în țeapă o întreagă caravană de negustori brașoveni care se îndreptau spre Brăila, cu mărfuri. Nu se știu cauzele acestui masacru, dar știm că a fost premeditat. Țepeș îi anunțase în prealabil pe negustorii valahi aflați în Brașov să fugă din oraș. Enervați la culme, brașovenii l-au
readus în oraș pe pretendentul Dan, căruia i-au echipat o întreagă armată pentru a-l elimina pe Țepeș. Rezultatul a fost un fiasco total. Armata lui Dan a fost bătută fără efort, iar el prins și decapitat după ce a fost pus să-și asculte slujba de mormântare. N-a știut să moară ca un domn, măcar îngropăciunea să-i fie pe măsură. O soartă ceva mai dureroasă au suferit-o curtenii lui, care și împărțiseră între ei prematur dregătoriile valahii. Aceștia au fost trași în țeapă, dacă asta mai poate fi vreo surpriză pentru dumneavoastră. Dar de ce i-a atacat Țepeș pe Saș în ianuarie și apoi iarăși la scurt timp în martie 1459? O ipoteză ar fi că prin redeschiderea acestui conflict, Țepeș urmărea să economisească mulți bani. Din croncile otomane știm că plătise tributul doar în 1457 și 1458, adică numai în primii 2 ani de domnie. Din 1459 el nu l-a mai plătit și nici în 1460. Cum se scuza la sultan? Ei, argumenta că trebuie să lupte cu dușmanii comuni și că marile cheltuieli rezultate îl împiedică să-și plătească tributul. Misterios cum unele conflicte izbunesc fix cu câteva săptămâni înainte să se înfățișeze datornicul la poartă cu banii, nu? Otomanii poate că s-au prins, însă se bucurau că voivodul valah își manifestă creativitatea destructivă prin teritoriile celui mai important rival al lor din regiune, Regatul Ungariei. Așa se incursiunea a avut loc la scurt timp după această bătălie și reprezenta, ce surpriză, răzbunarea pentru susținerea lui Dan. Aceasta a fost, să zicem așa, cea mai mediatizată dintre toate, fiind ilustrată de tipografii germani în 1500 în celebra gravură cu Dracula, care ia masa în fața unei păduri de oameni trași în țepe. Pagubele au fost atât de însemnate că nu vom mai auzi de pretendenți sau de alte unetiri ale brașovenilor împotriva lui Țepeș. Totuși, aceasta nu a fost ultima incursiune, fiindcă mai rămăseseră unii adversari neînțepați, anume boierii făgărășeni. A șapte incursiune, deci, a avut loc prin iulie 1460. Sursele propagandistice relatează iarăși despre masacre teribile îndreptate împotriva acelorași țărani români. Așa cum ne învață Clausewitz, războiul este doar continuarea politicii prin metode ceva mai dureroase. Acțiunile militare menționate i-au asigurat lui Vlad Țepeș considerabile succese politice. În primul rând, acesta și-a eliminat orice opoziție internă ori externă în țară și în Transilvania vecină. În al doilea rând, el a sprijinit familia huniazilor în consolidarea firavei poziții politice interne. Rezultatul a fost alianța lui Țepeș cu Matia Corvin, consfințită în cel mai prestigios mod posibil, anume printr-o uniune matrimonială a voivodului cu o femeie din chiar familia regală. În al treilea rând, otomanii acceptaseră eschivarea lui Țepeș de la plata tributului, mulțumiți fiind că voivodul îi păgubește pe adversarii iauri. Din perspectivă militară, putem constata că, după 4 ani de incursiuni, Țepeș și-a format o armată foarte experimentată, ceea ce în Valahia nu se mai văzuse din timpul lui Mircea cel Bătrân. Deși la o singură incursiune nu au participat mai mult de 500 de oameni, într-un final Țepeș a ajuns să folosească prin rotație câteva mii de călăreți. Pierderile proprii fiind puține, dar prada pe măsură, voievodul și-a creat un prestigiu imens printre oamenii săi, ca și conducător militar capabil să-și căpătuiască oamenii cu riscuri minime. Cu alte cuvinte, în aceste incursiuni s-a născut oastea cu care Vlad Țepeș avea să lupte împotriva otomanilor în 1462, conflict declanșat prin operațiuni similare celor din Transilvania. În ianuarie, martie 1462, voivodul a întreprins cu comitent 6 incursiuni peste Dunăre, uimind istoricii militari de mai târziu prin complexitate, viteză și manevrabilitate, dar și coordonare. Doar se antrenase destul în sudul Transilvaniei. Incursiunile transilvanene și cele peste Dunăre
au un numitor comun, ceea ce constituie și cheia succesului său. Asimetria, adică operarea în afara sezonului militar regulat din mai până în septembrie. În schimb, Vlad ataca iarna, ori la începutul primăverii, preferabil pe timp de noapte. Însă aceste operațiuni nu ar fi fost posibile fără susținerea decisivă a unei largi părți a boierilor, adică a celor mai importanți furnizori de forță militară competentă. Repetatele incursiuni și succesul lor militar, politic și economic i-au subliniat, repetat autoritatea și sporit carisma de lider. Și nici succesul acestui canal nu ar fi posibil fără susținerea fidelilor săi oșteni, cărora Maria sa Vlad le mulțumește, îndemnându-i insistent și pe ceilalți să se aboneze și transmutându-vă, prin umile, omilului logofăt. Și Dumnezeu să vă veselească. Amin.